sunt Teo, iar astăzi ne urmăm chestii escaping. Hai să dăm click to open. Gata. Acum haideți să mergem. Trebuie găsim 9 cașcavaluri din 9. Noi până acum avem 0 din 9. 1 din 9 cașcavaluri. Două din 9 și prima noastră cheie. Vedem și ce e aici. Luăm cheia verde, iar asta e ușa albastră, nu putem. Haideți să mergem în partea ailaltă. Luăm cheia verde, iar ușa este gri, nu putem. Hai să trecem pe partea ailaltă. Văd că nu am putut. Măcar. Haideți să căutăm. Ui! Deci avem și unul dintre. Deci printre noi se mai află și un șoarece. Noi vom avea grijă să nu dăm de el, dar totuși să fim și atenți. Hai, deci de aici am luat o felie de cașcaval. Am zis să avem grijă să nu dăm de el, mai devreme asta am dat. De el. 3 din nou, deci aici va trebui să... 4 din nou. Deci aici va trebui să vedem pe ce am terminat cu cașcavalurile. Ușa verde. Dar am pierdut cheia verde. Deci când te aprinzi, domnul șoricel îți ia și chestiile care le-ai strâns. Deci trebuie să ne întoarcem acolo. Nu mai țin minte pe unde era, dar pe unde țin minte eu. Tu tableta ai scos-o de la încărcat? Vrei să bag veioza? Să continuăm. Hai să căutăm ușa verde cu cheia verde. Ca să nu ne prindă nici domnul șoricel. Am dat de ușa verde și cu cheia verde. Da. Acum haideți să aflăm parola. Deci 2, 4, 8, 4, 2, 4, 8, 3. Haideți să încercăm 4, 2, 8, 3. 2, 8, 3. Atunci 8, 2, 4, 3. Atunci 3, 2, 4, 8. 3, 8, 4, 8, 8, 4, 2. Asta era pe un coridor destul de întunecat. Ia să vedem o veuză, 2 veuze, 3 veuze, 4 veuze, 5 veuze. Luăm prima oară cheia. O, și iar cașcaval.
Mergem la safe zone. Să căutăm ușa roșie, cheia roșie. Am dat în prima. Haideți să mergem pe la cheia verde. Ce pe acolo trebuie să mergem. Deci verde. Da. Intrăm. Da. Ne dă aici. Wow. Putem ieși pe aici. Ieșim pe aici. Da? Trebuie să ne dea acolo, da? Uite cum ne-a dat aici. Vezi bucătaie de cascol de acolo? La aia trebuie să ajungem noi. Hai să sărim pe aici, dar cred că nu pot. Că ne prindem. Hai. Vezi, încercăm să facem și sponsor. Cred că nu merge. Ce mine. Și asta. Mergea. Trăfură. Deci, haideți acum să 11. Trebuie să facem 30. Asta. Trebuie să mă poate deci că m-am întors. Am greșit eu. Mergem înapoi la cheia verde. Pe culoarea cheia albastră. Și albastră, practic. Cheia albastră noi o avem. Trebuie să ne grăbim că mai avem mult. Parcă aici mi amintesc. Da, aici era. Șapte. La drept. Cui? Nu puteam încă știu. Deci avem 7. 2 mai îmi lipsesc.
Nu mai pot face un rost de două. Doar dacă ca. 7 din 9, dar aici, doamne. Vai. Ușa verde. Stai dăm și un nume, domnule șoarce. Ești până domnule mister. Unde bănește voi? Păi cam acesta a fost când n-am putut să... Păi, tot cașcavalul, ne vedem data viitoare. Pa, pa!